Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Fecioară. Haideți să vedem care sunt energiile voastre curente, ce va urma. Veți avea extensie cu întrebarea propriu-zisă, să vedem ce reiese din această etalare și în plus aveți și etalarea el, ea și tu, oricare ar fi persoana din viața ta. Ce vrea să ne spună aici cu 5 de săbii și regele de bâte? Cineva care se gândește că te-a pierdut. O energie extrem de importantă, mai ales în afaceri. Pentru că am senzația că este ceva, o întâlnire de afaceri importantă sau șansa la care poți să schimbi ceva în viața ta. Haideți să vedem acum ce mai poate fi. Și încă ceva, regele de bâte are de-a face cu pământul, Marte și 5 de spade. Dacă eventual vreți să vă cumpărați o proprietate, fiți precauți. Asta vrea să vă spun. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Pajul de monede, 3 de cupe. Wow! Și diavolul. Aici este cheia succesului cu 3 de cupe. Aici, monetar, sunt sume importante pe care le câștigați. Da. Carul, Hierofantul, ceva la care încă nu știți, comunitatea din care vă aflați, iar aici aveți Regina de spade. Aici îți spune din start să completezi ceva la care poate nu ai finalizat, poate nu s-a terminat acolo, dar în același timp îți spune să încerci să fii departe de orice chestiuni juridice. Nu este timpul, este un fel de a-ți spune nu te implica, lasă disputele pe seama altora, ceea ce trebuie să te intereseze pe tine este oportunitatea care vine. Și după câte se vede, sunt multe oportunități care vin în viața ta. Dar trebuie să rămână un secret. Să vedem ce avem aici. 2 de spade. Doiul acesta de spade ar spune că are de-a face cu o indecizie la ceea ce vrei tu să faci în munca pe care o prestezi, oricare ar fi ea. Dar aici îți spune în aceeași măsură că trebuie să schimbi ceva. Patru de monede. Ok. Este timpul să folosești economiile pentru a menține afacerea ta stabilă, dar în același timp am senzația că cineva din familie, Hierofantul, are nevoie de niște bani. Care este sfatul? 5 de bâte. Nu vă spun că este o dispută, ci pur și simplu trebuie să menții acei bani acolo. Iar dacă eventual faci un împrumut la bancă, să știi că va agrava unele probleme. 2 de bâte. Există o altă soluție. Iar aici fii foarte atent la niște activități ilegale. Fie în contul tău, fie ceva la care vrei ca să faci, fie are de-a face cu spiritualitatea, dar în același moment trebuie să fii foarte atent la cei care te înconjoară și comunitatea din care faci parte. Carul. 3 de monede. Posibil să vă cumpărați o mașină. Hierofantul. Hierofantul cu eremitul care ești tu.
Deci, veți lua o decizie importantă, posibil chiar să semnați un contract de afaceri, posibil să fie mai multe contracte, nu numai unul. E ceva la care poate nici măcar nu te-ai gândit. Vedeți voi, aici aveți asul de spade. Ce este frumos la acest as de spade? Poate unii n-ați știut. Frumusețea acestui as este libelula. Este numită și insecta indestructibilă. Atunci când te uiți la un fluture, fluturele vine în final dintr-o umidă, da? Dar libelula este dintr-o larvă acvatică. Cei care nu știați, să știți că este naiadă. Și nu te joci cu libelula, pentru că este simbolul curajului și a puterii. De ce? Pentru că în momentul în care își ia zborul, își poate schimba rapid direcția de zbor, pentru că are 4 aripi. Cu alte cuvinte, ca simbolism, în comparație cu orice tip de insectă, dacă ai lua-o, libelula este ceva care știe să supraviețuiască. Și, în plus, mai ales cu acest as, vă aduce vești bune. Exact în momentul în care aveați impresia că parcă ceva nu este la locul lui sau poate nu va merge mai departe sau ceva la care vă gândeați că gata, s-a terminat, deci nu pot să fac nicio schimbare, în momentul acela se face schimbarea. Plus aveți păpădia. Deci, în momentul în care vine o oportunitate, nu vă gândiți la nimic altceva. Fiți acea libelulă, prădător puternic și feroce. O metamorfoză care va aduce, de fapt, o reușită extraordinară. Este insecta indestructibilă și are o frumusețe aparte. Nu este la fel ca o buburuză, nu este la fel ca un fluture, dar este super specială. De aceea îți spune că în momentul în care se face o schimbare în viața ta, acea schimbare va fi unică. Pentru că asta este. E un fel de a spune, vedeți voi, aceste aripioare par a nu fi solide, dar e o provocare. Deci, libelulele erau considerate, să zicem, ceva indiferent, dar fluturii sunt frumoși, gărgărițele sunt drăgălași, albinele sunt folositoare. Libelula este eleganță. În momentul în care te-ai răsucit și mergi într-un drum în care ești susținut și pur și simplu ai acaparat acel ceva, nu-i mai dai drumul. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu ceva decorativ. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu ceva care strălucește, chiar pietre semiprețioase. Poate fi chiar o bijuterie. Dar libelula, să știți, că este fidelitatea, eleganța. Este delicatețe. Este absolut fascinant cum te poți schimba dintr-un moment în altul într-o altă direcție pe care nici măcar tu nu ai perceput-o.
și sper că în acel moment să fie de fapt momentul culminant al tău. Se va finaliza ceva în viața ta și vei renaște pur și simplu. Sunt mai multe idei. Vedeți aici păpădiile care le vedeți aici? Sunt mai multe idei. Ce vă oferă? Vom face acum, de fapt, clarificarea. Soarele. Soarele. Deci, ceva se finalizează, ceva care au fost cândva probleme, acum nu mai există. Sunteți pur și simplu popular în societate. Se ivește ceva extraordinar de frumos. Și în plus, nu uitați, voi și soarele sunt niște studii superioare pentru unii dintre voi. Pentru că voi căutați să vă îndepliniți dorințele. Căutați să îndepliniți ceva care a fost reprimat, care a fost blocat, țipnut parcă undeva. Deci, întrebarea este ce ar putea să fie, ce afacere ați putea face, pentru că aici se vede o schimbare enormă. Vom tăia cărțile să clarificăm această regină și este pajul de cupe, creativitate, ceva extraordinar de frumos. Poate este chiar scrisul, poate scrieți, poate este o poveste de dragoste, 2 de cupe. Haideți să vedem finanțe și vom pune întrebarea respectivă în extensie, să vedem despre ce este vorba și dacă până la sfârșitul acestei luni sau poate începutul lui iulie va veni ceva frumos în viața voastră. Veți semna ceva care, vedeți, aici este o asociere. Veți semna ceva care vă aduce ceva extraordinar de bun. Dar feriți-vă de ceva ilegal, ceva la care vă îndrumă să semnați. Dacă eventual este un credit la bancă, citiți și recitiți și recitiți. Dar eu nu vă sfătuiesc să fie acum, în astea 2-3 săptămâni. Mai așteptați puțin. Pentru că nu e momentul, se ivește ceva mai bun. Deci, în momentul în care voi vă gândiți că dacă nu este pentru mine înseamnă că nu mai există altceva, direcția se schimbă. Vedeți cum are și aici cercul. Direcția se schimbă. Este ceva la care nu v-ați așteptat, care vă atrage ochiul pur și simplu. Sunt foarte multe mesaje, mai ales în această carte. Poate vă spune ceva numărul 5 și poate vă spune ceva o miercuri, pentru că toate cristalele aici sunt 5 și sunt verzi. Și ziua voastră favorită este miercuri. Să vedem în dragoste cum stați și bineînțeles că vom avea în detalii în extensie. Cineva care încearcă să intre în viața voastră, dar văd, voi sunteți interesați de cu totul altceva. Iar aici este o nouă dragoste. Pentru voi, această nouă dragoste nu este neapărat o nouă dragoste în persoană. Este ceea ce vedem aici. Vedeți? Pajul de cupe și afacerea pe care o faceți sau ceva la care pur și simplu v-ați îndrăgostit de ceea ce faceți. Și nu știu de ce, e extraordinar mesajul. Vedeți, eu vorbeam un pic mai înainte de libelulă, da? Vedeți voi aici, regina aceasta are flori de cireș. Florile de cireș și festivalul florilor de cireș are o legătură extraordinară
cu Japonia. Deci, nu știu ce legătură veți avea, dar aici este ceva extraordinar de frumos. Veți vedea. Voi aștepta mesajele voastre. Ce avem aici financiar? Șase de emoție. Poate unii dintre voi mergeți acasă, poate unii dintre voi chiar aveți niște discuții cu familia. Deci, încă o dată, poate sunteți stresați din cauza unor probleme a unor membri apropiați de familie, dar în același timp ar trebui să folosești economiile tale în a te menține în afacerea ta și nu a călători peste hotare și nu a te apropia de cei de acasă, pentru că nu este timpul acum. Acum este timpul să ai un contract, să ai o afacere. Deci nu te implica mai mult decât se poate. Pentru că asta îți spune aici. Aici este ceva ce ține de emoție, nu este ceva la care tu trebuie să fii realistă, pentru că ești dispus să faci contracte, să faci bani. Și ceea ce îți spune aici este să preiei această energie. Haideți să vedem în extensie ce va fi pentru voi. Vă mulțumesc, vă aștept cu mare drag acolo unde aveți și etalare tu, el, ea. O etalare de dragoste. Numai bine, la revedere!